Bună ziua! Conform dispoziției 1390 din 24 a 11, am preluat atribuțiile de secretar pentru ziua de astăzi. Deschid lucrările ședinței extraordinare convocate de îndată, constatând că este legal constituită din totalul de 19 consilieri, fiind prezenți 15. Participă la ședință domnul primar Pintilie Marius Nicolae, domnul viceprimar Rățoi Cristian, subsemnatul Apostol Paul, cu atribuții de secretar, reprezentanții ai serviciului, al aparatului de specialitate al primarului și mass media. Dau cuvântul președintelui de ședință. Bună ziua! Conform convocatorului din data de 27 noiembrie 2020, în raport cu prevederea articolul 133 alineatul 2 litera B din ordonanța de urgență numărul 57 pe 2019, consilierii locali PSD și PMP au convocat această ședință extraordinară convocată de îndată, proiectul unui de zi fiind un singur proiect de hotărâre privind aprobarea programului de activități culturale educative organizat la nivelul municipiului Pașcani pentru luna decembrie 2020. Dacă sunt discuții la proiect, doamna Nedelcu, vă rog. Avizele comisiilor, Comisia Juridică aviz favorabil. Învățământ favorabil. Comisia Economică aviz favorabil. Da, după cum știți, ieri pe ordinea de zi a existat acel proiect de hotărâre privind aprobarea programului activităților culturale educative. Am propus un amendament și anume acordarea de cadouri pentru copii, respectiv dulciuri, tablete. Din votul exercitat ieri, acest proiect nu a trecut. Am considerat că suntem datori astfel încât toate activitățile dedicate lunii decembrie să se desfășoare în mod corespunzător, să convocăm această ședință. Am menținut activitatea Sania lui Moș Crăciun și aș vrea să fac un amendament. La partener vă rog să votați Casa de Cultură Mihail Sadoveanu și Biblioteca Municipală Leonard Gavriliu. Suma alocată pentru această activitate este de 30.000 de lei. Vă mulțumesc! Am uitat să se pună la vot ordinea de zi. Vă rog să votați acum această ordine de zi. Cine este pentru? În unanimitate. Domnul primar, vă rog. Mai sunt de cuvânt? Da, bună ziua, vă spun și eu. Eu mă bucur că ați constatat faptul că votul dumneavoastră de ieri a fost un vot greșit și aici mă refer la grupul PSD și domnul Olariu de la PMP. Dacă vă aduceți aminte, ieri în ședință am făcut un apel către doamna Nedelcu și am rugat-o, pentru că am văzut evoluția voturilor, și am rugat-o să voteze acest proiect, pentru că este necesar. Cele trei activități sunt necesare pentru buna funcționare a orașului nostru. Așa că mă bucur că ați revenit și că încercați să reparați o greșeală făcută ieri. După cum ați văzut, din punctul meu de vedere, am aprobat imediat raportul de specialitate, le-am comunicat celor din aparatul primarului să facă toate demersurile, în așa fel încât această ședință de îndată să fie constituită. Am apelat la colegii mei din Partidul Național Liberal să fie prezenți în așa fel încât comisiile să fie alcătuite. Mă bucur că totul este în regulă și sper și vă rog să votăm repede, pentru că trebuie să facem retragerile de numerar de la trezorerie până în ora 12. Mulțumesc, domnul președinte. Nu aș vrea să facem o polemică. Ați auzit și dumneavoastră că este urgentă, trebuie să se ajungă la trezorerie. Eu consider că noi nu am votat greșit. Din contră, eu consider că am făcut un lucru bun, introducând acest amendament, astfel încât bucuria Crăciunului să fie și pentru copiii pășcăneni. N-am spus că dumneavoastră ați votat greșit sau bine. Dumneavoastră spuneți că noi am votat greșit. Nu, domnul Pintile, n-am votat greșit. Și am revenit cu acest proiect
tocmai pentru a repara ceea ce s-a stricat la nivelul votului tuturor consilierilor din Consiliul Local Pașcani. Și am menținut această activitate, pentru că trebuie, domnul Pintilie. Iar ați votat negativ, doamne Delcu. Vă rog să pun proiectul la vot. Cine este pentru? Dar nu v-ați înscris. Vă rog atunci. Da, astăzi, după cum ați văzut, proiectul conține și amendamentul de el pe care dumneavoastră ieri nu l-ați votat. 1. 2. Aș ruga pe domnul primar să nu mai mintă și să-i spun că, dacă nu știa, campania electorală s-a terminat și poate își rectifică afirmația prin faptul că eu am votat ieri împotrivă. Eu n-am votat deloc, domnul primar. Și n-am fost lăsat, adică n-am fost lăsat să-mi exprim, să motivez votul, că aș fi votat. Și astăzi nu mai am aici, eu vă asigur de chestia asta. Dacă aș fi fost lăsat să-mi motivez votul de ieri. Și v-am spus, vă rog frumos, nu mai mințiți în ceea ce privește votul, că eu ieri nu am votat. Așa că nu știți dumneavoastră ce aș fi vrut eu să votez. Da? Așa că vă rog frumos. Domnul Olariu, dumneavoastră ieri, din ce mi-aduc eu aminte, într-adevăr ați spus că nu vreți să votați. După care mi-aduc aminte că domnul președinte de ședință v-a invitat de vreo 3-4 ori să vă exprimați votul și a zis dumneavoastră că nu vreau. Cine v-a împiedicat pe dumneavoastră? Probabil că nervii care aveți prin creier, probabil, la momentul respectiv, v-a împiedicat să vă spuneți punctul de vedere referitor la vot. Dar mi-aduc aminte foarte clar că v-a rugat domnul președinte, domnul Olariu, vă rog, votați cum doriți dumneavoastră. Deci, nu v-a împiedicat nimeni ieri, eu vă rog data viitoare, când se mai întâmplă, să votați de fiecare dată cum doriți dumneavoastră. Este dreptul dumneavoastră, sunteți ales de către pășcăneni să vă exprimați votul. Mulțumesc. Eu aș fi votat dacă... S-au terminat înscrierile la cuvânt. Supunem proiectul la vot. Cine este pentru? Unanimitate, proiectul a trecut. Declarăm ședința închisă. Vă mulțumesc. Am nervos, domnul primar. Cam repede. 4 ani de zile va fi greu.